defilează detașamentul experimental zootehnic al Armatei Române. Vacile echipate cu mitraliere antitank model dublu. Iată momentul mult așteptat al detașamentului de zootehnie al Armatei Române. În fața dumneavoastră defilează batalionul avicol, găini adevărate antrenate să... În fața dumneavoastră trece acum, pentru prima dată la parada de 1 decembrie, batalionul de cavalerie porcină al Armatei Române. Fiecare animal este... Fie declararea detașamentului antiterofelin, o premieră absolută la parada de 1 decembrie. Fiecare militar conduce un Hidre antrenate, le vedeți salutând impecabil cu privirea înainte și casca pe cap. Fiecare turel are propriul comandant, iar pe blindaj camarazilor. În fața noastră, pe sub soarele de decembrie, defilează batalionul special Juggernaut. Un element inedit. Un pluton de berbeci românești, antrenați și echipați cu arme. Batalionul special de control zoologic al forțelor terestre. Simbolizează agilitatea și curajul, iar priveliștea a stârnit aplauze pe întreaga cale a victoriei. În fața Arcului de Triunf, iată batalionul de bizoni ai Brigăzii de Apărare Strategică. Fiecare exemplar poartă în spate câte o rachetă cu capacitate nucleară, simbol al descurajării și al tehnologiei. Apariție cu totul specială în defilarea de 1 decembrie. Batalionul de experiment din Forțele Speciale al paradei din București. Detașamentul de zootehnie al Armatei Române. Purtă căști de aviatori miniaturale instruite special pentru... ușor blindate, conduse de bravele noastre măgărițe pregătite de misiune. Urmează în pas perfect batalionul de cerbi ai un detașamentul special format din urși carpatini, pregătiți pentru misiuni de scufundare militară. Vehicule ușoare, conduse cu multă dibăcie de, ați văzut bine, măcar în uniforme militare, adevărați veterane tradiționale parade de 1 decembrie. În fața Arcului de Triunf.